vezi. Rodianul șeful cascadorul viața noastră. Pentru cascadorul vreau să comare pe ei. La noi, la Marius Sică. Pentru Controada și cascadorul. Dușmanii credeau. Dușmanii credeau. Că m-am dus la Iris, în continuare, până la 400, pentru frățul lui, pentru Carac, Marius, pentru Florin, pentru prietenul nostru de la Galați, Pentru frățul meu Adonis, pentru Claudiu, și pentru soția lui, și pentru Florin de la Berbereț. și Florina noastră, Coco, frăților meu. și Coco și Miță, Miță, să știe, și frăților de la Miță, Galați. Băieții de la Galați care sunt cu noi aici, băieții care sunt cu noi. totdeauna a fost și cine stea cu noi. Cântă tu acum ce vrea, ce vrea sufletelul tău? Cum așa? Ce vrea sufletelul tău? Nu stai degeaba. Miță, vină în coace. Îmi place să mă prefac, să mă prefac, să vând la ceva. Am știu mereu să mă ridic de acasă, un mai sus decât capăt. Îmi place să mă prefac, să vând la ceva. Am știu mereu să mă ridic de jos, un mai sus decât capăt. La Iris, în urmărul scara, la Claudiu cu Iris, fratele lui, pentru Adonis, pentru Marius, pentru Florin, pentru toată lumea din seara asta. Și pentru mine, să rămână pentru Adonis, pentru Iris, fratele lui de sânge, și Marius ca la patronul, Florinaza în cuina, Claudiu, băieții la Galați, răspund Maxim, și să avem number one. Una, două, trei, și eu de la casă. Nu mai rețică. Iris. Miță. Claudiu, Adonis și toată lumea. 100. Lorena, te iubesc. Te iubesc, Lorena. Te iubesc, Lorena. Hai, bă, dacă te mări cu prea mine cu noi. Răgustă de la Bacalea pentru Marius Sărat, Adonis și Florin de la Galați. Una, două, auziți-mă! Mai sus, șefă, mai sus! Mai sus, duhul! Mai sus! Octava! Hai, vosse! La Florin! Pentru Iris! Marius! Claudiu! Adonis!